de la un copil crescut într-un sat de deportați la stăpânul celui mai scump pământ din România, de la bișnița cu blugi la tranzacții de sute de milioane de euro, un personaj iubit și contestat, un filantrop generos și un politician controversat. Asta nu e doar povestea unei averi, ci cronica ascensiunii și decăderii unuia dintre cei mai vizibili oameni din România, George Becali. Povestea lui Gigi Becali nu începe în luxul din Pipera, ci pe 25 iunie 1958, într-un loc al suferinței, satul Zagna, din județul Brăila. S-a născut într-o familie de aromâni, a cărei viață a fost dată peste cap de comuniști. Familia sa a fost deportată în Câmpia Bărăganului din cauza simpatiilor prolegionare. Această perioadă de exil i-a modelat caracterul. A copilărit în sărăcie, dar într-o comunitate unită de valori tradiționale, unde credința și familia erau sfinte. Tatăl său, Atanase, era cioban, o meserie pe care avea să o continue, și după ce familia a reușit să se mute în Pipera, pe atunci, un sat la marginea Bucureștiului, departe de polul de lux care avea să devină. Copilăria petrecută între oi și biserică a pus bazele a tot ce avea să urmeze. Flerul pentru afaceri, dragostea de pământ și o relație specială cu Dumnezeu. Puțin și-ar fi imaginat atunci că tânărul lăcătuș mecanic, de la întreprinderea de comerț exterior Băneasa, va ajunge unul dintre cei mai bogați români. Revoluția din 89 a deschis porțile unui capitalism sălbatic, iar Gigi Becali a fost printre primii care au înțeles regulile jocului. A lăsat meseria de lăcătuș și s-a aruncat în afaceri. A început, ca mulți alții, cu bișnița. Aducea din Turcia blugi, țigări și săpun, produse pe care românii le-au devorat după 10 de ani de lipsuri. A învățat pe pielea lui cum să transforme o investiție mică într-un profit frumușel. Pe lângă comerț, a primit un sprijin esențial de la nașul său, Gică Hagi, și a beneficiat de moștenirea lăsată de tatăl său. Cu acești bani, a trecut la nivelul următor. A început să dea bani cu dobândă, multiplicându-și rapid capitalul. Însă adevăratul său flair era legat de altceva. A înțeles valoarea pământului pe care crescuse, cel din Pipera. A început să cumpere terenuri de la localnici, uneori pe prețuri de nimic sau la schimb cu oi și brânză. Dar marea lovitură, cea care l-a transformat din bișnițar în magnat, era pe cale să vină. Și era legată, la propriu, de pământul de sub picioarele sale. Marea sa avere, estimată la apogeu, în 2008 la circa 2,5 miliarde de euro, nu a venit nici din comerț, nici din fotbal. Ea a explodat dintr-o singură sursă: afacerile imobiliare din zona Pipera Voluntari. Momentul cheie? Un schimb de terenuri extrem de controversat cu Ministerul Apărării Naționale, condus atunci de Victor Babiuc. Între 1996 și 1999, Becali a dat armatei un teren în Ștefăneștii de Jos și a primit la schimb aproape 29 de hectare în Pipera, zonă care, în scurt timp, avea să devină cea mai scumpă din țară. Procurorii DNA au susținut mai târziu că schimbul a fost ilegal și a păgubit statul cu aproape $900.000. Acest dosar l-a urmărit ani la rând, dar, pe termen scurt, l-a catapultat în topul celor mai bogați români. Dintr-o dată, ciobanul din Pipera stătea pe o mină de aur imobiliar. A vândut parcele dezvoltatorilor pe sume colosale, a construit cartiere rezidențiale și a devenit, fără drept de apel, latifundiarul din Pipera. Odată cu banii, a venit și dorința de putere și de faimă. Iar în România, anilor 2000, cel mai rapid drum către notorietate era fotbalul. În 2003, după o serie de manevre financiare complicate, Gigi Becali a devenit patronul clubului Steaua București. Sub comanda sa, echipa a avut succese europene, cel mai important fiind semifinala Cupei UEFA din 2006. Performanțele i-au adus o popularitate uriașă și l-au transformat într-un personaj TV indispensabil. Dar odată cu gloria, au venit și scandalurile. Stilul său de management era haotic, dictatorial. Schimba antrenorii în direct la TV, dicta primul 11 și făcea declarații care șocau lumea sportului.
Vârful controverselor a fost dosarul Valiza, în care a fost acuzat că a încercat să mituiască o altă echipă pentru a bloca rivala la titlu, CFR Cluj. A fost un caz care a zguduit fotbalul românesc și care, alături de alte probleme, i-a pregătit căderea în ochii justiției. Cu o avere consolidată și o faimă imensă, pasul către politică a părut firesc. În 2004 a preluat partidul Noua Generație, pe care l-a transformat într-un vehicul personal. A candidat la președinția României fără succes, dar s-a impus în spațiul public cu un discurs populist, ultranaționalist și plin de referințe religioase. Se autointitula Războinicul Luminii și se compara cu voievozi, promițând că va salva țara. Cariera sa politică a atins apogeul în 2009, când a ajuns europarlamentar și apoi în 2012 deputat în Parlamentul României pe listele PNL. A fost o perioadă marcată mai mult de declarații scandaloase decât de activitate legislativă. După o pauză lungă, în 2024 a revenit surprinzător în politică, fiind ales deputat din partea AUR doar pentru a părăsi partidul în martie 2025. Motivul invocat? Nemulțumirea că liderul George Simion a decis să strângă semnături pentru o altă candidată la președinție. În timp ce urca pe scena politică, problemele cu justiția se adunau. Anii de afaceri la limita legii și declarații sfidătoare au avut un punct culminant pe 20 mai 2013. Atunci, Înalta Curte de Casație și Justiție l-a condamnat definitiv la 3 ani de închisoare cu executare în dosarul schimburilor de terenuri cu armata. La această pedeapsă s-au adăugat condamnări și în cazul sechestrării hoților care i-au furat mașina, dar și în dosarul Valiza. Imaginea lui Gigi Becali, omul care se credea de neatins, predându-se la poarta penitenciarului, a fost un moment șocant. Era căderea simbolică a latifundiarului, o prăbușire spectaculoasă de pe culmile puterii direct în celula de închisoare. Pentru mulți era dovada că, în sfârșit, justiția își poate face treaba, indiferent de câți bani ai în cont. Povestea lui Gigi Becali este una a extremelor. Voi ce credeți că îl definește mai bine? Actele de caritate sau controversele nesfârșite? Spuneți-ne părerea voastră în comentarii. Perioada petrecută după gratii l-a schimbat, sau cel puțin asta susține el. Eliberat condiționat în aprilie 2015, după ce a executat aproape 2 ani din pedeapsă, Becali a adoptat o nouă imagine, cea a unui om profund religios, dedicat credinței și actelor de caritate. A investit masiv în biserici, a făcut donații importante mănăstirilor de la muntele Athos și a construit case pentru sinistrați, cimentându-și imaginea de mare filantrop. Totuși, vechiul Becali n-a dispărut. A rămas un personaj vulcanic, ale cărui declarații continuă să aprindă spiritele. A fost amendat pentru afirmații misogine și criticat pentru retorica sa homofobă și rasistă. În 2025 a șocat din nou, anunțând că nu va mai cumpăra jucători africani, pe motiv că nu au civilizație, o declarație care i-a adus un nou val de critici. Această luptă interioară între filantropul pios și personajul public intolerant definește perfect complexitatea lui Becali în ziua de azi. De la copilul deportat în Bărăgan la miliardarul care dicta agenda publică, de la patronul de fotbal adulat la politicianul controversat și, în final, la deținutul care își caută mântuirea în credință, viața lui Gigi Becali pare un scenariu de film. Este povestea unui om care a întruchipat perfect atât visul românesc de îmbogățire rapidă de după 89, cât și coșmarul corupției și al abuzului de putere. El este, în același timp, un binefăcător pentru unii și un simbol al intoleranței pentru alții, un om din popor și un oligarh, un păcătos care își caută iertarea și un personaj care parcă nu poate scăpa de propria natură. La final, întrebarea rămâne: e Gigi Becali un sfânt sau un păcătos? Un model de succes sau un avertisment? Poate că de fapt e doar oglinda perfectă a contradicțiilor societății românești, o oglindă în care uneori ne e teamă să privim. Dacă v-a plăcut analiza noastră, știți ce aveți de făcut. Like, subscribe și apăsați pe clopoțel ca să fiți primii care văd materialele noastre
despre personajele fascinante ale României.